Salutare, bă, și bine ați venit la un nou joc pe canal. Astăzi probăm cafe simulator. După cum a spus și înainte pe canal, o să mai probăm ceva simulatoare. Astăzi să probăm și asta, cafe simulator. O să vedem despre ce este vorba. Bun, hai să dăm o nouă partidă. Dăm da. Aici ne spune un mic tutorial. Se pare că tatăl s-a avut un restaurant și mergea totul bine. Se pare că după un timp s-a pus rău tatăsu și a venit mafia, nu știu ce mafie, și eu la restaurantul și acum au făcut el 26 de ani, ar fi noi și să deschidem noi restaurantul, ceva de genul. Hai să vedem despre ce este vorba în joculeț. Uite, luni, o nouă zi. Bun, bine ați venit în Castle Lake. Trebuie să deschidem restaurantul. Bun, bă, băieți, se pare că suntem aici, asta e restaurantul nostru de aici, se pare că acum avem și în dreapta acolo. Avem un quest și trebuie să facem, trebuie să găsim undeva unde să dăm drumul la curent. Auleu, dar ce mizerie avem noi pe aici, prin zonă. Deci trebuie să dăm drumul la curent, uite și căruțurile astea, de unde le-ați luat, mă? De unde ați luat voi căruțurile astea și le-ați adus aici și le-ați aruncat la noi pe aici? Bun, se pare că aici avem un, de acolo avem unde ne arată unde să mergem să dăm drumul la curent. Ia stați așa, uite și pe aici ce-o fi și pe partea asta. Asta nu mai știu, hai să vedem, aici avem un coș de gunoi, se pare că. Aici dăm drumul noi la curent? Se pare că da, uite aici avem ca și în toate simulatoarele prima dată curentul, bă, băieți. Aici uite avem o, am găsit o conservă. Bun. Din când în când găsim conserve de asta de metal. Poate să fie găsit în orice nivel de joc. Și ne dă ceva bănuți, se pare că. Bun. Shift, să mergem mai repede. Tab, avem tab aici, uite aici avem, se pare că un fel de, că e telefon. Să găsim o, să găsim cum să intrăm în restaurant, să găsim pe unde să intrăm. Deci, păi, bă, unde să intrăm? Pe ușa din față, nu? Cred. Uite aici avem o pisică. Uite ce bucuroasă pisica. Păi pe aici, pe unde să intrăm? Ia să vedem astea, ceva ce le aruncăm. Asta e bine. Avem o mizerie aici, bă, băieți. Bun, se pare că găsim să curățăm tot. Dinăuntru și de afară din restaurant. Aici avem, uite, aici avem asta de... Asta e de... Uite așa, să luăm frunzele. Asta cred că numai pentru frunze. Și zice că dacă dăm pe tab aici, mail-uri, nu avem nimica. Hai să dăm, să vedem, că zice că aici, uite, aici avem și Avasone. Asta e Amazon, normal. E Avasone, pune eu pus numele. Bun, stați așa să vedem. Meniu, tienda de alimentațion, factura, direcțion, factura. Să aici sunt facture și trebuie să plătim facturele, adică curentul și toate astea. Mi restaurant era Mintas. Aici cred că avem. Și uite, avem aici pentru... Hai să o cumpărăm asta, este să dăm un instrument, l-am cumpărat 50 de dolari. Câți bani avem? 7000 și bun. Restaurantul închis. Bun, hai să facem curățenie. Prima dată luăm tot ce putem, uite astea. Trebuie să facem curățenie afară și înăuntru, zicea. Avem ăla de frunze. Restaurantul e destul de mărișor. Aici avem o grămadă de chestii. A, uite, se pare că aici avem frigiderul. Frigiderul mult mai mare. Asta se dă și frigiderul, dacă avem ceva de aruncat. Uite, stai, pide că recoja în plantă de recohida basura. Deci se pare că avem ăsta plin. Unde? Este plin? Se vede plin acolo ceva? Nu. Trebuie să chemăm pe cineva să ne arunce gunoiul. Și unde? A, uite aici. 47. 47 de dolari ne ia cu 5 să ne ieie, să vine să ne arunce gunoiul. Bun, se pare că vine camionul. Asta să vedem. Uite, acum vine camionul. Se pare că avem și camion aici. Uite, are animații miștoace. Arată destul de mișto jocul, așa, din ce... Nu arată rău. Uite, acum ia gunoiul de acolo, băiatul.
stai să iei prietenă cu noi, avem o mizerie aici, au băieți, trebuie să facem curățenie, după cum vedeți, prima dată și prima dată curățenie. Acolo cred că avem ceva nivele, unei zero, avem bănuții, avem stelele, gata, au luat, hai să adunăm de pe aici și cauciucul ăsta, avem un cauciuc pe aici, aici avem frigiderul, aici trebuie să punem, cred că, mâncarea, să nu se strice, închidem frumos ușa, aici avem ceva gunoaie, se pare că avem ceva și o bolampă aici. Face curat afară și înăuntru, din câte se pare, uite, avem felicitări. Ăla ce face pe acolo, nu știu, avem pe unul pe acolo, pe afară. Deci trebuie să dăm cu ăsta. Asta e pentru frunze, cum v-am spus. Așa, hai să aruncăm asta, aruncăm asta, asta. Bun, cred că aici e cam tot asta, mai aveam și mai ceva pe aici. Asta sunt, că nu pot. Să dăm un băi cum este. Deci avem închise astea de moment. Le avem închise astea, așa puțin să vedem noi de asta de frunze. Nu știu șobolanii ăștia cum îi prind eu, asta de două pe ei și i-am prins. Dar nu pot să-i prind încă. Aoleu, ce... Cred că trebuie să mergem să stai să închidem ușa aici la frigider. Să nu intre căldura acolo, că se strică. Trebuie să aruncăm noi toate astea, aoleu, dar cât gunoi putem să avem aici? Scânduri și de toate. Aici îmi trebuie asta. Pentru frunze. Grebla asta, cum ar veni. Hai să luăm și asta de aici. Am și aici ceva. Aici. Deci vină... Ăștia sunt ca un fel de vagabonți, vin pe aici din când în când să-mi ceară bani, vandalizare, adică să-mi distrugă, o numai să se uite, să observe. Deci trebuie să vedem de ei, trebuie să le dăm bătaie, să nu-i primim pe aici, să vedem de ei. Bun, hai să facem aici. Așa. Unde e ăla? Fugi de aici, se pare că. Ne putem urca pe aici pe scară? Nu. Bun, hai să vedem. Uite, aici iară este ceva. Frunze, aici iară. Să luăm tot gunoiul. Deci iară e plin. Iară mi-a, bă băieți, încă 50 de dolari. Acum au crescut. 50. Înainte nu erau 50. Erau numai 40, nu știu cât era. A început 49 sau 47 cu ceva. Unde pisica? S-a auzit pisica pe aici. Bună, trebuie să aruncă și toate astea. Deci voi cum arată intrarea. Deci avem un telefon. Avem... 3 telefoane normal, dar uite unul care merge și asta se pare că... Bine, ați lăsat în jos astea, dar... Vine camionul, ia stai așa să luăm. Stai să iau un F și să iau asta de frunze. Vedem frunzele? Se pot lua, da. Deci am să iau frunzele până vine camionul și... Adună gunoiul. Ca să facem curățenie pe aici cu frunzele astea, uitați ce avem de frunze. Ceasul avem acolo sus, dacă vă uitați, în dreapta. Avem ceas, uite, avem I6 și 20. Se pare că sus avem acolo și, deci, mizeria care o avem noi acum pe aici. Sunt 38, 37, tot scad. Ce reparăm, avem acolo iar 80 ceva de reparat și avem și că ne punem că avem și 3 șobolani. Dacă uitați, gândaci, nu avem. Avem și aia de gândaci acolo, 0 gândaci. E bine că nu avem gândaci, dar avem șobolani. Bun, băieți, ia stai să vedem. Deci am luat, cred că toate frunzele. Acum trebuie aruncate toate astea. Cred că o plecată la gunoiul. O fi plecată, hai să vedem. Da, se pare că da. O venit, o luat gunoiul și o plecat. Ce zice? Să aprindem luminile afară. Apară că nu se...
Trebuie să mergem la restaurant, să intrăm în Mi Restaurant, să aprindă luminele. Bun, stați așa să vedem. Deci, luminile astea, Mi Restaurant, unde e aici, și luminile, sender la luse sau ora. Bun. Timpul de apagare la lampara. Deci de aici pornim luminile. Păi și astea de aici? Să sar, să circule, cred că da. Să prindem și noi luminile aici, bă, băieți, să vedem și noi că, uite, deja e ceasul 8. Și nu avem lumină. Bun, hai să aruncăm și asta, și asta, și cu și asta. Avem ceva, astea, conurile astea nu se pot arunca. Puține mai avem oricum pe aici de aruncat. În partea aia nu știu ce este, poate cu un nou update o să facă ceva băieți pe acolo. Deci am făcut curățenie. Deci acum ne spune să cumpărăm. Să cumpărăm, fiți atenți, să cumpărăm asta, să prindem șobolanii. Deci cu asta să prindem șobolanii, încercați să prind șobolanii, deci șobolanii numai cu asta să prind. Mergem acum la pescuit de șobolanii, asta așa. Unde sunt? I-am prins? Gata. Nu mai avem niciunul. Bun. S-a avut un avion, un elicopter, ceva pe ciut avionul. S-a văzut avionul. Și acum ne spune să reparăm tot. Să reparăm tot ce e rupt. Geamuri, acoperișul și ciment, ceva ce vrem pe aici. Bun, hai să vedem ce trebuie reparat astea. Astea trebuie reparate? A, da. Au, dar $15 mi-a pe una de asta. Hai să reparăm prima dată astea. Pentru că astea sunt sparte. Deci noi facem tot restaurantul, după cum se vede, îl reparăm noi complet. Acoperișul, am văzut că aveam ceva geamuri sparte, dar am zis că dacă îi dăm undeva la restaurar, se face singur, dar se pare că noi trebuie să facem tot pe aici. Mai avem ciment pe aici, uite, mai avem aici, aici. Bine, ciment, că asta nu-i ciment, asta nu. Ciment, că așa îi spunea, că nu mi-a dat quest-ul, dar asta... Normal, e faianță. Ce se întâmplă? Se pare că vine ploaia. Bun, bă, băi, aici se pare, cred, că am terminat. Gunoiul e 92%, ne arată și gunoiul cât are acolo. Hai să vedem dacă trebuie să ne urcăm sus, că zicea să reparăm acoperișul. Se pare că îl reparăm noi aici tot $15 mea. Nu știu că zicea ceva de genul că astea cu timpul și astea cum e în gas station se duc. Deci trebuie făcute din nou. Deci aici am făcut, pot să cad jos de aici? Se pare că da. Bun, l-am făcut și pe ăla. Am făcut tot acoperișul să nu mai ploaie înăuntru. Acum zice să reparăm. Când plouă, zice, tot timpul să apar bălți. Aoleu, o să apară pe aici bălți și trebuie curățate. Cu asta, nu? Ia. Gata. Felicitări. Am făcut nivel 2, se pare. Bun. Bă, băieți, hai să reparăm acum. Se pare că trebuie să reparăm geamurile. Aici, aoleu, toate le vezi parte. Sper să nu vină ăla, vagabondul ăla, iară, să-mi spargă mie aici toate geamurile iară. Că zicea că i-a vin să sparg, să-mi strice pe aici sau să-mi ceară bani. Deci, cam atâta, nu? Și astea mici, nu. Mai trebuie ceva reparat, 3. Astea le-am pus toate, nu? A
Păi și aici am făcut tot. Ia să vedem sus. La acoperiș, la acoperișul l-am făcut tot complet. Aici ai făcut tot, tot, tot. Mai lipsește ceva. 3. Obiecte care nu le-am făcut ceva. Am lăsat. A, uite aici sus era pe acoperișul ăsta. Era ceva. Se pare asta așa. Aici sus era ceva. Deci mai era un acoperiș, cel puțin. Aici era un acoperiș, ceva trebuia făcut, uite asta. A, și sus astea 3. 1, 2, 3. Și uite, am găsit și o conservă. Mi-am dat și o abonuți. Bun. Aici se pare că aici o să avem un alt etaj. Ce să fie miștocă treaba. Uite, aici avem ceva, uite, asta trebuie reparate și astea. Dar încă nu. Uite, acum avem o nouă cameră. A, trebuie să, acum să vopsim ceva pe aici. Se pare că e de noapte. Acum noi nu prea avem lumină aici. Trebuie să vopsim. Deci să zugrăvim. Deci trebuie să dăm la tableta Avaisone. Avaisone, așa. Și să dăm acum să vopsim. Pintură. Păi aici avem pintură. Aici avem altceva, avem becuri și avem prize și de-astea. Pereții, uite aici avem perețele, să le punem cum vrem noi. Hai să facem un, nu știu cum să fac eu restaurantul, hai să-l facem, uite așa ar fi mișto. 10, 5, asta cu 10 e cel mai mișto, ce-mi place. Asta cu 5, hai să vedem, dacă dau așa. Arată destul de mișto, ia. Dacă este, îl schimbăm noi. Dar prea dată îl facem așa. Cărămidă. Un stil așa mai rustic, bă, băieți, facem aici. Lumină nu prea avem. Asta este problema. Nu avem deloc lumină aici înăuntru noi. Lumina stă în campanaș, pă, că nu avem lumină deloc. Câte avem? 32 din 42. Ha. Am făcut tot, nu? Gata. Și tavanul, se pare că... Instalează 6... detectoare de fum. Și asta detectoare de fum. Deci trebuie să-i 3 și 20. Deci trebuie să instalăm 6 detectoare de fum. Dacă ia foc aici, să avem detectoare. Păi, deci pe aici, pe acolo, pe toate părțile. Bun, hai să vedem. Detectoare de fum. Detectoare de fum. Unde a văzut detectoare de fum? Uite, aici 50 de dolari, am să pun una frumos. Da, și tavanul ăsta l-aș face, ăsta, așa, pun una aici, prea aproape, una aici, 6 zice. Una în mijloc, cred, și una mai încolo, nu? Ar veni în mijloc, ar veni, de, deci am pune așa, am pune una pe aici, pe undeva, prin genul, ceva genul și una aici. Cred că sunt destul de, aici sunt 3 și aici mai pun 3 probleme că nu prea văd aici. Una, două, trei. O să le mai iau eu astea de aici, da? O mișc puțin, o pun mai așa. Stați așa. Pam, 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 pam. Vedem unde e asta. Asta am pus-o cam nașpa cealaltă. Aici punem acea de genul. Și asta am să o iau, să o mișc și am să o pun tot pe aici pe unde, uite așa. Cred că-s destul de... Aoleu, ce drepte le-am pus. Ce drepte le-am pus, bă, băieți. Te doare capul. Asta a fost ideea. Să le pun drepte, dar... Nu prea a ieșit ideea. Bun, dacă dau așa și mă duc așa și o pun, uite aici...
Se pare că da. Bă, băi, sunt puțin cam răcit. După cum ați văzut, n-am mai făcut nici live-uri, n-am mai intrat acum. Intru puțin, fac câte un video și sunt cam nașpa. Sper să-mi revin. Bun. E ceasul 5:20. Acum ce trebuie să facem? Meniu. Să băgăm 5 platos la meniu. Deci 5 meniuri. Să intrăm la meniu. Pizza. Deci putem să facem pizza. Bun, hai să facem. Deci fiți atenți ce facem. Ce putem să băgăm la meniu. Deci pentru asta ne trebuie... Astea ce le avem aici. Dar n-am să bag eu pizza. Acum hai să băgăm paste. Iar au venit ăla pe aici. Asta vine să ceară bani. Zice că bună seara, nu am mâncat de 3 zile și nu băut deloc. Vreau să cumpere mâncare. E o sticlă de vodcă. Zice că ăla nostru... putem să-i dăm. Deci vreau o sticlă de vodcă și mâncare, dar nu să-i dau pentru că la vodcă nu... Du-te de aici. Dacă vrea mâncare, îi dădeam. Pentru mâncare, dar îmi zice direct pe față că el vrea o sticlă de vodcă. El vrea vodcă, dacă vrea numai mâncare, dădeam mâncare, îi dădeam pentru mâncare, dar pentru vodcă nu-i dau. Bun. Bă, dar nu a plecat ăla de aici? O scuipat, cred că aici. Sau ce-a făcut aici? Cred că am să-i dau eu lui bătaie. Bine, aici cred că e de la ploaie astea. Să luăm apa asta de pe aici. Bine, dar acum încă nu avem noi clienți. Așa că lăsăm așa deocamdată. Hai să vedem, ne trebuie 5 meniuri. Să alegem 5 meniuri, zice. Bun, 5 meniuri. Am să iau asta de paste, că am zis că o iau. Așa. Dar nu, că e $5. Bun, hai să vedem. Fiți atenți cum facem. Hai să luăm ăsta de paste. Dar cum îl iau ăsta de paste? A, punem așa. Ăsta. Luăm asta. Purie de patata. Asta să luăm la sani. Asta nu. Uite, uite câte chestii trebuie. Am să iau și ceva de pește. Supă de ciuperci. Deci o să aleg 5. Hai să facem și ceva pizza. Hai să facem și pizza pe peroni. 4 chesuri de asta, 4. Deci așa. Și acum să cerem mâncarea, să putem să o preparăm. Ora, tableta, tienda de alimentos. Trebuie să dăm la tienda de alimentos. Bun, ce îmi trebuie mie acum? Îmi trebuie și pentru pizza, parcă îmi trebuie o grămadă de chestii. Nu mai știu ce am luat acum eu. Pentru a face, stați să vedem meniul. Deci pentru asta îmi trebuie pastă, ceva pește și salam de la bun. Pastă de aia, uite, de asta îmi trebuie. Deci dacă nu, dacă nu am nevoie, să o arunc. Deci am să iau 2 de astea, 3, 4, 5. Îmi trebuie de asta. 5. Deci trebuie să mă uit să văd ce îmi trebuie, că dacă nu, să nu dau bani. Deci am luat pastă și pește de asta, nu? Pentru prima. Pastă și pește și îmi trebuie carne de aia. Și carnea aia, stai să vedem unde e. Așa, carnea, uite asta, una, două, trei. Se pare că astea care mi le pune, așa, cred că astea trebuie cumpărate. Îmi pune verdele la ea, stați așa. Una, două, trei, patru, două, trei, patru, una, două, trei, patru, una, două, trei, patru, două, trei, patru, una, două, trei, patru.
Pentru că astea ce îmi punea, astea verzi, astea am nevoie să le cumpăr, nu? Am nevoie de ele, nu știu, să vedem acum. Peștele astea cred că l-am cumpărat, nu? Bun. Am cumpărat. A, uite, ori și venit astea aici. Au, mi le pune afară, direct aici. Aoleu, dar uite câte-mi dă. Deci unde să pun eu astea acum? Trebuie să le pun înăuntru aici. Aici ar veni normal. Oh, câte avem de adus de afară. Avem o grămadă de cutii acum. Puțin mai multe, nu? Ala roșii. Bine, ala roșii. Ala mai multe chestii, numai roșii. O să punem roșiile aici. Ala roșii. Am luat salam. 20. Deci 20 de fiecare care am să le pun. Uite, aici. Unde le-au pus? Tot acolo mi le pune, nu contează. Am crezut că mi le pune și trebuie să le iau eu, dar nu. Iară salam. Deci avem o grămadă de marfă de adus, de afară. Ceasul e 11. Nu avem gândat, ci avem un șobolan, se pare că, uite, mi-arată șobolan acolo. Nu știu unde trebuie să văd el imediat. Nu pot să le las eu. Deci dacă avem și un ren acolo în grădine, dăm pisica asta, nu? Face ea treaba aici, nu? Avem și noi un coș, ceva mai mare, un căruț, ceva, să ducem mâncarea asta, să vedem aici ce facem. Se pare că n-avem, nu? Vrem și asta. Nu știu că... Ne putea da aici un căruț, ceva, să putem duce toate astea. Uite aici avem iar apă. Văd, am continuu plouă. Deci o plouat ziua 2, uite, arată ploaia, arată acolo și acolo sus, în dreapta. Mi-arată vremea, timpul și toate astea și văd că numai ploaie dă. O înțeleg, nu se mai face, mai avem și noi o zi normală, o zi călduroasă, ceva. Luminile s-au stins? Eu cred că le-am pus automat, mi se pare că... Dacă mi-aduc aminte, cred că le-am pus automat, trebuie să văd ele, să văd la ce oră și până la ce oră. Poți să le pui automat, să stingă ele, să nu mai ai treabă să le stingi tu. Dacă nu-ți vin facturile aici, mai avem câți bani? 5.687. Mai avem ceva bani. Băi, dar îmi lasă cutiile toate acolo în ploaie, nu? Au treabă. Una aici, uite, una peste alta aici, cutiile cu marfă. Nu știu dacă a luat chiar tot ce-mi trebuie pentru toată... Pentru meniurile ce le-am ales, o să vedem acum. Dacă ne mai trebuie ceva, mai luăm. Dacă nu, uite aici, renul stă aici, n-are el treabă. Ia să punem astea aici. Și ce ne mai trebuie? După aceea, aici, e bine că ne-mi dă un quest ca să ne explice cum trebuie să jucăm joculețul. Avem la cutia acum, nu știu dacă o să mai avem noi loc, deci nu o să mai... În lugar meniul ăsta ce l-am, nu o să mai iau nimic pe aici. Nu avem lumină în restaurant. Sper că o să-mi dă ceva. Ce scrie acum? Un echipă nu este conectat, nu ne ceva. Compra unei instalațiuni, ne ceva, e conectat, nu văd acum. Bun, se pare că ne trebuie ceva prize. Trebuie să punem. Caja de registro, mesa de cocină, ornă nevera. Bun. Deci fiți atenți ce ne trebuie. Trebuie să intrăm aici, nu? La Amazon. Ne trebuie asta. Care am să o pun, bă, băieți? Asta e caja de registru. Asta e, nu? Caja de registru. Asta puțin să văd. Nu, dar și nu scrie aici? Cred că asta e, nu? Că altceva e bucătărie special, mobilare, huegos, aici. Da. Și nu știu unde să o pun. Deci eu am să fac restaurant undeva sus acolo. Aici am să fac undeva bucătăria. Asta pot să o întorc, da. Deci eu dacă fac, oamenii o să-mi intre aici. Îmi trebuie ceva curent la asta. Deci stați așa, să o pun, uite, ceva de genul. Pun așa, fiți atenți aici, o punem așa, bă, băieți. Dar am să o pun să fie
Ceva de genul. Uite așa. Aici avem frigiderul, aici vin clienții, aici facem bucătăria. E cel mai mișto. Nu știu asta dacă era bine pus aici. Poate pot să o, trebuie să o mut în partea asta. Avem două aici, nu știu, vedem acum. Dar aici și aici facem ceva. Uite, avem un șobolan, după cum v-am spus. Uite aici cum stă el pe aici. Așa, bă, băieți. O să avem probleme cu șobolanii, se pare că pe aici. Aici trebuie curent. Bun. Dacă trebuie curent, facem în felul următor. Am văzut undeva aici. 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 Care o să fie aici. Întrerupător. Uite aici, așa, frumos. Pam. Energie. Blender. Îl băgăm aici în priză. Cu toate că nu e prea bine pus aici, nu? Ia stăți așa. Am să-l pun undeva aici, să nu se vadă. Uite așa. Pentru că se vedea nașpa. Și nu-mi plăcea cum se vedea acolo. Stăți așa să punem noi ăsta, uite așa. Ceva de genul. Uite așa, bă, băieți. Bun. Am pus și asta. Și se pare că l-am pus mai aproape de perete, mai mișto e așa. Ne trebuie acum, bă, băieți. Deci, ne trebuie. Am pus asta. O masă de bucătărie. O masă de bucătărie care este o masă de bucătărie. Păi cred că asta e, nu? Păi și asta îi interior. Am să o pun undeva, uite aici, așa. Așa, bă, băieți, și mai punem una, uite aici. Am pus două. Bun, aici cu meniu și cu dalea, ajung două. Ne trebuie o masă de bucătărie, se pare că la bucătărie aici ne trebuie, fiți atenți așa, ne trebuie o masă, asta cred că e, da, care am să o pun... Aici. Ne trebuie așa, masă de bucătărie. Ne trebuie un aragaz și un frigider. Aragazul am să-l pun lângă aici, dacă este, uite așa. O să-mi trebuiască acum un de-asta. Să punem curentul, uite, să-l băgăm în priză. Așa. Și ne mai trebuie un frigider. Care și ăsta, stai, se pune o priză. Păi o pun după aceea priza. Dacă este. Da, așa se pune priatul frigiderul, care o să fie aici lângă, uite așa frumos. Și la asta îi trebuie o priză. Eu dacă pun, mai pun ceva pe lângă ele, așa nu se văd prizele și poate mai punem ceva pe aici, pe lângă, chiar lângă ele, să vedem. Dăm așa, nu știu dacă băgăm ăsta și îl băgăm în spate. Bun. Am pus toate astea. Bun. Trebuie să punem o campană extractoră. Deci, de los fuegos. Trebuie să punem o campană extractoră. Aia vine un fel de aici așa, aerisire, da? Deasupra ar veni aici, nu? Ia stai să vedem. Campane extractoră și unde am eu? Campane extractoră. Cred că la bucătărie. Asta îi. Care o să fie ceva de genul aici, că o să facă mâncare. O să o dau prea. Uite așa. Dăm așa să nu fie chiar peste ăla. Ceva de genul, da?
Păi și aici atunci am trebuie curent la asta. Să dăm jos, mai luăm o priză, mă băieți, și o punem în spate, vreau să o pun să nu se vadă. Chiar așa. Și să o băgăm în, în priză. Uite așa. Bun. Am pus-o. Trebuie să o dau puțin mai jos asta, nu? Așa, ceva de genul, să nu mi se vadă priza aia. Bun, am pus asta, bă, băieți. Campana extractora sobre el fuego frigadero. Bun, junto a las dos mesas para que los clientes... Aici întreb un empleat, dar nu avem. Zice să pună mese. De mese am pus, uite aici mese. Nu știu, mai punem mese? Hai să vedem niște mese. Fiți atenți aici, hai să vedem niște, să mai vedem ceva mese pe aici, dar nu știu că eu am pus masă, dar acum hai să mai punem una dacă tot așa. Uite masă aici. Ia. Hai să o mișcăm, poate așa o detectează. Mi-a pus asta mai în spate. A, era bine așa. Bun. Până campana am pus aia sobre el fuego. Brigadero. Punta. Punto. Mi-o spart geamul. Deci mi-o spart geamul, bă, băieți, mi-o spart geamul. Asta cred că nu i-am, pentru că nu i-am dat bani să șeie vodka. Bun, îmi trece o lumină aici. Deci aici am pus. Am pus asta, am pus tot. Avem așa, inventarul avem pe F. Așa. Las Thomas de curente. Am pus și curentul și toate, deci toate au curent, nu pot spune că n-au astea curent. Astea spuse bine. Îmi trebuie numai junta dos mesas para que los clientes pueden comer. Să pun două mese, să juntez două mese. Cum adică să juntez? Adică să pun două mese una lângă alta, vreau să zic, dar cum? Adică că de aici nu am. Ia stați așa să vedem, așa. O fi mesele modern. 260, 105. Trebuie ceva mese. Îs mese separate. Ia stăt așa puțin să vedem că îmi spune ceva de mese. Welcome, uite avem și unde asta. Astea sunt un fel de scaune, nu? Astea aș putea să le pun eu aici? Nu. Asta nu mi le trebuie. Ia stați așa puțin să văd eu de ceva mese, că cred că îmi zice de mesele astea. Care sunt 105, uite aici. Hai să mai vă pun eu o masă, uitați așa, punem una aici. Ceva de genul? Ia! Mai vreți? Așa. Ceva de genul, bă, băieți. O, aici nu mai avem iar lumină. Ia să vedem unde e lumină. Stai să chemăm și pe ăsta cu noi, că nu o să mai avem aici. Deci am înțeles de la Luces. La 4. Nu. Să meargă 24 de ore. Ia să-i să dăm. Dăm așa. După aceea le oprim noi dacă este. Uite să avem lumină aici, noi nu avem lumină, trebuie să punem lumină și înăuntru. Bă, băieți, aici lăsăm un episod de astăzi. Am făcut ceva la restaurant, să dăm un save aici. O să continuăm în episodul ce o să urmeze. Sper că vă place și până data viitoare vă salutăm. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem în următorul episod. Pa, pa!